Astăzi aș vrea să discutăm despre un subiect pe care am vrut de mult să-l abordez, dar în ultima vreme am mers de foarte multe ori pe autostradă și am pățit niște lucruri destul de neplăcute cu alți participanți la trafic, unii începători, unii neserioși, unii inconștienți. Și m-am gândit că ar fi interesant să dezbat acest subiect, mai ales dacă ești începător, nu ai permis de mult timp sau chiar dacă ai puțină experiență. Astăzi vreau să vă explic cum se circulă corect pe autostradă. Primul lucru foarte important de care să ținem cont: dacă intri pe autostradă, mașina să fie ok din punct de vedere tehnic, în special la lumini, în special la stopuri. Deci, era să fac accident de cel puțin două ori, pentru că cel din fața mea, adică celui din fața mea, nu-i funcționa nici măcar un stop. Deci, mergi cu 130-140, cât e legal. Dacă e 140 pe AC, de fapt ai 130, deci ești legal. Și unul în fața ta pune frână și nu are niciun fel de stop, nu are nimic. Uitați ce scrie pe indicator. Scrie 80 când plouă, 130 când e uscat. Eu acum 80 de km pe oră. E cam puțin să mergi cu 80 de km pe oră, dar momentan o să merg așa, legal. O să vedeți câți oameni o să treacă pe lângă noi cu viteze mult mai mari de 80-90 de km pe oră. Cam nimeni nu prea respectă indicatorul de vreme, să zic așa, adică 80 la oră când e ud, respectiv 130 la oră când este uscat. De ce este o diferență atât de mare? Pentru că și în facultate am învățat despre aderență. Aderența pe ud este cam la jumătate față de aderența pe uscat. Iar când depășim 100 de km pe oră, aderența scade exponențial atât pe uscat cât și pe carosabil umed. Deci, viteză mare, carosabil umed, cam nasol, destul de riscant. Ăsta ar fi primul lucru de care să ținem cont, de acel indicator și cu ce mașină te deplasezi. Eu am acum o mașină care are propulsie, dar majoritatea mașinilor vin cu o tracțiune față. Cea mai safe, din punct de vedere al carosabilului, este tracțiunea integrală sau, mă rog, tracțiunea 4x4 part-time, și aceea este ok. Dar cea integrală este cea mai safe, cea mai sigură pe un astfel de mediu. Acum, să fiu sincer, aș putea să merg cu 130 la oră. Nu știu dacă a luat cineva amendă cu 100 de km pe oră pentru că aveai voie cu 80 pe un carosabil din acesta. Deci, totuși, nu cred că e atât de... Acum nu e o vreme atât de periculoasă încât să mergi doar cu 80 de km pe oră. Și vreau să exemplificăm câteva lucruri. Drept pentru care o să accelerez la viteza legală de uscat, și anume de 130 de km pe oră. Am 110, 120, sunt cu treapta 6-a, mergem la 130. Regula numărul 2: mișcările trebuie să fie foarte fine pe autostradă. Un centimetru dacă miști din volan, ai schimbat banda. Deci trebuie să mergi foarte fin pe autostradă. Cu cât, hai să și depășim. Am 130 de km pe oră viteza legală pentru carosabil uscat. Ne încadrăm ușor pe banda 1. Deci, mișcările să fie foarte fine, foarte line, mai ales dacă depășești viteza legală. Cu cât mergi mai tare, cu atât mișcările trebuie să fie și mai fine, de ordinul milimetrilor. Am avut șansa să merg cu viteză de peste 200 de km pe oră în afara țării, legal, pe autostradă, și mișcările trebuie să fie extraordinar de fine. Un pic dacă miști mai tare, te zmucește imediat mașina, dacă observați.
Deci trebuie să fie totul foarte fin, altfel riști să provoci un accident și să spui viața în pericol. Deci ăsta ar fi lucrul important numărul 2. Numărul 3, de fapt, că numărul 1 ar fi luminile să le ai, 2 să respectăm viteza legală, 3 mișcările să fie foarte fine. Numărul 4, să păstrezi distanța față de cel din fața ta. Este foarte important să ținem, uitați cei din dreapta ce distanță păstrează, este foarte bine, să pornim personalizarea că uite să pornesc. E foarte bine să păstrezi o distanță de cam cel puțin 50 de metri când te deplasezi pe autostradă. Adică distanța față de cel din față acum este o distanță de siguranță, este ok, indiferent de carosabil. Poate dacă este polei sau zăpadă să fie un pic mai mare față de cât este acum, dar cred că față de mine și cel din față se apropie cam aproximativ 70-80 de metri. Este o distanță corespunzătoare. În cazul în care ceva se întâmplă, poți frâna în condiții de urgență. Dacă ați văzut la știri, dacă vă urmăriți noutățile și pe social media, se întâmplă multe accidente pentru că multă lume nu respectă distanța. Se întâmplă un accident, tu n-ai timp să frânezi pentru că nu ai distanța corespunzătoare și se petrece, are loc o ambuscadă, se lovesc 5, 6, 7, 8, 10 mașini odată. Asta doar din cauza șoferilor care nu păstrează distanța corespunzătoare. Deci uite, merg cu 100 de km pe oră, acum asfaltul deja devine uscat, pe aici văd că a plouat mai puțin. Pot să opresc și ștergătoarele. Pe aici deja pot să merg cu 130, dar o să merg cu 100 pentru că vreau să ne înțelegem. Mașina este decapotabilă și este foarte gălăgioasă, are un coeficient aerodinamic foarte scăzut și este gălăgioasă. Mașina pe autostradă, cu cât este mai aerodinamică, cu atât va fi mai eficientă, cu atât va accelera mai ușor, cu atât va consuma mai puțin. Deja am 90 de km pe oră, asta ar fi o distanță minimă pe care trebuie să o ținem, de aproximativ, nu știu, cred că am undeva la 30 de metri acum. Deci asta e distanța minimă, dar am avut viteza sub 100 km pe oră, deci e ok. În niciun caz să nu stați în fundul mașinii din față. Atunci ești în risc iminent de accident. Regula numărul 5 se adresează șoferilor inconștienți, indisciplinați, needucați, care pun viața altor participanți la trafic în pericol. Am fost depășit, mergeam cu această viteză către Constanța și am fost depășit de un X5, respectiv de un Peugeot 407 cu numere de Vâlcea, care scotea și fum de, ziceai că e drujbă. M-a depășit cu cel puțin 160-170 de km pe oră pe banda de urgență. Banda de urgență nu se folosește decât în regim de urgență. Ai făcut o pană, ai făcut o avarie, nu știu, ai o urgență reală. Nu să oprești să vezi tu ce se mai întâmplă, să arunci o privire la peisaj. Chiar a murit cineva într-un accident când am fost la Constanța. O persoană mai în vârstă a tras pe dreapta, nu știu, să ia ceva din mașină și un alt participant la trafic a dormit la volan, s-a dus așa ușor, a dormit la volan, s-a dus către dreapta și l-a lovit cu 100 și ceva de kilometri pe oră în plin. Persoana respectivă care era staționată a decedat pe loc. A fost traficul blocat vreo 3 ore, eu am stat cam o oră și jumătate, aproape 2 ore am stat blocat în trafic. Ce să spun, a fost cumplit. Și asta pentru că un participant la trafic a dormit la volan și altul a staționat pe banda de urgență. Acum nu zic, ai avut o, nu știu, ai oprit să ții ceva din mașină sau te-ai oprit să iei un bidon de apă, nu știu, un minut, ok, s-a întâmplat. Dar pe cât posibil să evităm opririle, respectiv staționările pe banda de urgență. Dacă poliția rutieră te prinde pe banda de urgență, te va amenda. Și nu e bine să stai pe banda 2 dacă nu depășești. Din păcate și eu mai am acest prost obicei, dar cât ești pe banda, nu știu, cât nu te depășești și nu e nimeni în fața ta, trebuie să stai pe banda 1. Depășești, te duci pe banda 2. Ai terminat depășirea, revii pe banda 1. Așa se circulă corect, mai ales în țările din afară, din afara României. Foarte multă civilizație. Și cum spuneam, am fost depășit de niște inconștienți, deci toată lumea mergea regulamentar în coloană, banda 1, banda 2. Vine un șmecher cu un X5 cu 200 la oră, îi depășea pe toți pe banda de urgență. Deci, dacă aș fi la poliția rutieră, i-aș lua permisul pe 3 ani, el aș anula, l-aș pune să dea din nou școala de șoferi. Adică nu zic, cu toții greșim în trafic, suntem oameni, învățăm din greșeli,
te mai grăbești, mai ai o problemă, te trece, nu știu, ceva, vezi să te ușurezi, ai o urgență fizică, nu știu, se întâmplă, ok, dar nu pune viața altor participanți la trafic în pericol. Uite, domnul ăsta s-a oprit pe banda de urgență. Ce-o face? Nu știu, că doar stă, n-are avarii, n-are nimic. S-a oprit. Un lucru care nu e prea ok. Trucul numărul 6 sau sfatul numărul 6 pentru mersul pe autostradă. După cum spuneam, rezistențele atât cu carosabilul cât și cu aerul cresc exponențial după viteza de 100 de km pe oră. Sub 80-90 de km pe oră sunt relativ neglijabile. Adică există, dar veți sesiza că există o diferență enormă de consum între a merge la 90 de km pe oră, 100 de km pe oră, 120, 130, tot așa. Consumul va crește exponențial din 10 în 10 km pe oră, deși nu e o diferență atât de sesizabilă de la 100 la 110 sau de la 110 la 120 sau de 120 la 130, se va simți. Consumul va crește exponențial odată cu viteza. Asta este ideea, iar cam toate autoturismele au viteza economică, respectiv consumul cel mai bun, la o viteză între 80 și 120 de km pe oră. Te duci la 140, ești la limită de la nula amendă de circulație pentru depășirea vitezei. Consumul va crește cu cel puțin un litru, de la 110 la 140, va fi diferență de cel puțin un litru. Așa că pentru 15-20 de minute cât scutești, de exemplu, de la Pitești la București, eu știu cât poți scuti. Sunt 110 km, atare autostrada, iar tu de la 100, nu știu, diferență de 30 de km pe oră, cred că scutești un 10-15 minute și te costă undeva la, nu știu, 10-15 lei în plus. Nu te costă chiar foarte mult, dar dacă ții la consum și ții la buzunar, vrei să faci economie, nu te grăbești, mai bine merge cu 110 în loc de 140. În orice caz, sunt foarte mulți șoferi care merg foarte încet, cum merg și eu acum, m-a depășit un autobuz care merge cu 90-100 de km pe oră, eu acum merg cu 80, teoretic viteza legală pe această vreme, carosabil, umed, este de 80. Regula numărul 7 sau 6 sau la cât am ajuns ar fi că atunci când este ceață de nu vezi deloc, să mergi foarte încet. Deci să mergi cu fix 80 sau chiar și mai puțin. Am avut ocazia să văd șoferi inconștienți, deci nu puteai să vezi de ceață de aici până la autovehiculul din fața mea și erau oameni care mergeau cu 140 în condițiile în care ei nu vedeau nimic. Erau în necunoscut și ei mergeau foarte repede. De asta se și întâmplă foarte multe accidente, oameni buni, pe autostrăzi și în general, pentru că în România există foarte multă lipsă de educație, atât la nivel rutier, cât și la nivel de individ în general. Lipsa de educație se vede, din păcate, foarte ușor, mai ales în trafic. Am avut șansa să merg prin Germania și sunt foarte convins că mulți români au trecut prin Germania, locuiesc în Germania sau au fost într-o țară străină. Am fost în Frankfurt doar pentru 2 zile și am rămas surprins că nimeni nu claxonează. În România claxonul este ceva, nu știu, ceva obișnuit. Claxonăm din orice. Ne enervăm, claxonăm, ne supără cineva, claxonăm, poate arătăm și un semn obscen. În România este foarte multă needucație. În afară nimeni nu se grăbește, nimeni nu te împinge de la spate, nimeni nu te înjură, nimeni nu te claxonează. De claxonul, teoretic, trebuie folosit într-o situație de urgență, pentru a evita un pericol iminent. La noi este folosit pentru a arăta valoarea și care e mai șmecher, din păcate. Eu am prost obișnuit să nu claxonez și m-am obișnuit să nu claxonez și de multe ori ar fi trebuit să claxonez pentru a evita, nu știu, era să fac accident de vreo două ori pentru că nu am claxonat. Adică era datoria mea să claxonez și puteam să claxonez pentru că aș evita un pericol iminent, dar nu am făcut-o. Deci eu sunt la extrema cealaltă, nu prea claxonez deloc. Nu știu, foarte rar claxonez. Cam asta ar fi despre mersul pe autostradă. Trebuie să ne
învățăm, mai ales cei care sunteți începători. Persoanele care au semnul începătorului trebuie să meargă cu 10 km sau 20, nu mai țin minte, mai puțin decât o persoană care are voie cu 130, respectiv cu 80, va trebui să meargă mai încet. Și încă un lucru important, un autovehicul trebuie să meargă cu cel puțin 50 de km pe oră pentru a putea intra pe autostradă. Deci nu poți să mergi cu un utilaj sau cu ceva care nu poate depăși o viteză maximă constructivă de cel puțin 50 de km pe oră. Deci minim 50 când vrei să intri pe autostradă, indiferent cu ce autovehicul te deplasezi. Și cam asta ar fi cu autostrada. Sunt sigur că cei care aveți experiență v-ați plictisit despre ce am spus eu aici. Dar cei care sunteți începători sau vreți să vă luați permisul sau nu aveți experiența necesară, sper să vă fie de folos. Dacă aveți alte întrebări, îmi puteți scrie mai jos. Vă mulțumesc și ne vedem în următoarele clipuri.